Bun. Deci intrăm pe drumul fermei. Această stradă care este în lucru. Aici vedeți că mașinile trebuie să frâneze pentru că sunt săpături și săpături nesemnalizate. Eu nu zic că de ce se face, bine că se face. Problema e că nu sunt semnalizate lucrările, ca și aici. Vezi, carosabilul este lăsat, aici avem un 30 din ăla galben. Este al doilea semn pe o lungime de 600 de metri, care e pus și pe sensul celălalt și nu se adresează celor care vin din fața mea. Dar aici e pistol cu apă, să zicem așa. Hai să vedem bucata dintre Solțițiului și Olteni. Iar după aceea am să merg pe Joseau Berceni. Vedem acolo lucrare. Fix același lucru fac și ei, niște peticeli din astea. Probabil trec niște conducte pe sub stradă, nu știu. Și aici tot pe asta lucrare pe ambele sensuri. Cum merge drumul? Cum merge lucrarea? Lucrarea asta nesemnalizată, adică gaura asta e suficient de bună, da? Să știți. Altfel ar fi avut pe ea mai mult de un stâlp din asta obosit. Aici ce-i facem, Gigicule? Aoleu! Și aici nu e trotuar pe nicio parte. În ambele părți cetățenii trebuie să meargă prin stradă, așa. Deci, pe această bucată nu avem trotuar, fiind ocupat de aceste țevi. Iar aici, pe strada astră cu drumul fermei, iar nu avem trotuar deloc. Cetățeanul fiind obligat să iasă în carosabil. Uite pe doamna cum merge pe carosabil jucându-și viața. Cu binecuvântarea primăriei Popești. Ia mă, ce aici? Hai să vedem. Aoleu, noroc că am rost pe 27. Tot trec peste hopuri. Hai de capul nostru. Aici ar s-a așternut un convor, după cum vedeți. Șoferii încearcă să le evite. De ce încearcă șoferii să le evite? Pentru că e adânc. Pentru că strici mașina în el. Uite, în ăsta cineva s-a agățat. Vedeți? De ce? Pentru că pui un gard din ăsta, fără lumini, fără nimic în mijlocul nopții și le ia omul care nu e de aici, din localitate. Stai așa că e riscant cu bicicleta pe pietriș. Uite-vă cum arată drum. Uite-l cât e de semnalizat. Probabil că nu trebuie nimic, nicio semnalizare, poate greșesc eu. Așa e la Popești, nu trebuie nimic.
acum că am văzut aceste lucrări care sunt petice, hai să mergem și pe șoseaua Berceni, unde la sectorul 4 să facă aceleași lucrări. Tot petice sunt. One eternity later. Păi și am intrat pe șoseaua Berceni. Bă, ce că atenție, sunt oameni la lucru. Semn de ăsta pe fond ăsta portocaliu. Nu știu, la Popești, eu unul singur am văzut pe o lungime de 1,5 km cât o avea drumul fermei, nici nu știu exact. Uite, încă unul. Atenție, că mergi cu 30, că se lucrează. Atenție, să îngustează drumul. Bă, că nu depășesc pe nenea în unghiul mort. Iar, atenție, omulețul care lucrează. Adică să nu credeți că este un caz izolat. Fiecare punct din ăsta mic de lucrare, care se execută pe o stradă din sectorul 4, bă, are semne din asta care zice, bă, atenție, sunt lucrări publice, sunt lucrări. La Popești au pus unul la începutul drumului, 2 km pe 1,5 km cât are drumul fermei, bă, nimic. Pace și liniște, doar stăpișori ăștia așa vertical, din aia sunt pe drumul fermei. Dar semnalizare rutieră nu, ca la Popești, nu se circulă pe semnalizarea rutieră. Bă, ăștia au și becuri de alea deasupra, care ar trebui pentru semnalizarea nocturnă. Semnalizare nocturnă în Popești. Păi noi n-avem nici lumina stradă albă, apoi să semnalizeze lucrările. Și aici mai e un bec de la galben, îl vedeți becul la galben? Și că așa zice legislația, dar nu legislația popeșteană. Aia e cu las-o boss că merge așa, că mă votați și data viitoare.